Mă băieții și bine v-am găsit la un nou episod. În acest episod o să cerșim, propriu zis, la player să vedem care dintre ei ne va da bani. În schimb, deci dacă vom primi bani, îi vom răsplăti 100 kk. Deci acum vedem dacă mai vine băiatul ăsta, Alex. Să vedem dacă vine să ne dea bani. Și fac bani cu români și țigani, cu ai mei, cu olteni, cu arab, cu moldoveni. Nu este el, Alex. Imediat trebuie să apară și el, am vorbit cu el chat. Cum am pielea, ce contează, cum mă cheamă, sunt oltean, cam zapelea, mă vezi și în Dubai și în vamă, ce contează, cum am pielea, de unde vin. Uitați-l că vine. Deci să vedem dacă el ne dă bani. Îl salutăm. Doamne, vreau să scriu SMS. Mă enervează când pun semnul întrebării. Chiar să vedem noi acum cât ne dă băiatul ăsta. O, 30 de kk, e bine. Ia să zicem mai la YouTube. Ne dăm niște bănuți. Ia să vedem ce zice, cum reacționează. Să mă după. Deci băiatul e surprins. Primul care mi-a dat bani pe server. Așa. Terminăm repede cu băiatul și mergem mai departe. Cum am pielea, ce contează, cum mă cheamă, sunt oltean, cam zapelea, mă vezi și în Dubai și în vamă, ce contează, cum am pielea, de unde vin, para favela. Dacă ești moldovean, partener sau oltean, suntem bani România. Dacă ești moldovean, partener sau oltean, suntem bani România. Da, dum la dum la da, da dum la da, da adică da dum la da, ma de România. Da dum la da, do dum la da, da adică da dum la da, ma de România. Ai cu moldoveanul, cu ardeleanul. Așa, zic să mergem să ne plimbăm puțin. Poate ne mai răspunde cineva la CNN. Poate să avem încă un norocos să primească bani. Ce l-am lovit pe ăsta, dar parcă din atins s-a băgat în fața mea. Mai am și puțină viață, m-a bătut cineva. Ia să vedem dacă ne dă cineva mesaj. Poate ne întoarcem aici. Ia. Hai că am scris. Opa, ia. Ce ne-a zis? Vezi că ne-a dă cineva bani. Așa, ia să mergem noi să vedem dacă ne dă cineva bani. Chiar sunt curios de acest lucru. Foarte curios. Cum joacă acel player cu autobuzul, cam nașpa. Ia să vedem. Dacă vine, îi dăm SMS ID 15, sunt CNN. Văd că a venit și băiatul ăsta ID 7. Din ce m-am uitat pe tab, e level relativ mic. Da, vreau bani. Da, frate. Sunt falit. Am văzut, da, cât vrei. Cât vrea inima ta. Acum să vedem dacă ne dă țipa sau e țipar. Ia să vedem. Dăm nu
Import, semnul întrebării. Accept trade. Cred că a expirat trade. Da. Îi dau eu repede trade că nu stă bine treaba. Ia să vedem dacă acceptă. Hai, amici, accept. Așa, acceptat. Ia să vedem cât ne dă. Cergem chat-ul așa frumos. Leu, câți bani ne-a dat băiatul ăsta. Da, frate. Băi, frate, 550 caca. Băi, băiatul ăsta e cam bogătaș. Ia să vedem dacă chiar ne dă sau e țepar. Ia să vedem. Aoleu. Ce s-a întâmplat, bossule, azi? Pagubă. 500 de bețe. Stai că filmez. Mamă. Se pare clară treaba. Da, ce vreau să zic, o să nu lese trade-ul. Super tare. Bă, băieți, ce să zic, aveți grijă cu țepari din ăștia. Dacă îl vedeți pe băiatul ăla pe server, ziceți că eu ce a făcut și ziceți de mine. Așa, păi eu ce să vă zic, eu am fost Uzi și v-am lăsat. Ceau, ceau.